timpul primului război mondial, peste 250 de preoți au însoțit armata română pe câmpul de luptă, mulți dintre ei dându-și viața pentru unitatea României. Acești preoți au avut un rol imens, nu doar în război, ci și ulterior. A fost asigurarea constantă și firească a conștiinței naționale. Nu ratați duminică la Realitatea Spirituală, o ediție despre rolul Bisericii în Marea Unire, dar și despre cum ar trebui pregătit centenarul. Un an centenar ar fi trebuit să înceapă, practic, inclusiv în sărbătorirea lui graduală, cu un an înainte. Anul acesta cinstim trei lucruri importante: unitatea, credința și neamul.